Seria Regăsirea puterii interioare. Ego-ul rănit, când orgoliul sabotează inima. Episodul 1. Ego-ul rănit, când imaginea devine mai importantă decât adevărul. Există o parte din noi care se teme mai mult de rușine decât de pierdere. O parte care preferă să rămână singură, neîmpăcată, nefericită, încăpățânată, dar demnă, decât să recunoască adevărul. Acolo am greșit. Aceasta este vocea ego-ului rănit, nu vocea puterii, nici a încrederii, nici a maturității, ci vocea identității defensiv construite, a copilului care a fost rușinat, a sufletului care a învățat că vulnerabilitatea este pericol, nu adevăr. Ego-ul rănit nu protejează inima, o izolează, nu protejează adevărul, îl ascunde, nu construiește legături, le distruge. Cum se naște ego-ul rănit? Nu din aroganță, nu din putere, nu din autosuficiență. Se naște din rușine veche, nerostită, lipsă de siguranță în copilărie, teama de a fi respins din nou, perfecționist ca mecanism de apărare, furie reprimată, mândria învățată ca scut. Când ai fost rănit într-un moment vulnerabil, mintea a făcut un jurământ tăcut. Niciodată să nu mai treci prin asta. Așa s-a născut ego-ul, nu ca parte rea, ci ca soldat, ca gardian, ca zid. Dar zidurile construite în frică rare ori lasă iubirea să treacă. Când imaginea devine mai importantă decât adevărul, ego-ul rănit este interesat de cum arăți, nu de cum ești. Îți va spune, nu plânge, nu arăta că suferi, nu te întoarce, o să pari slab, nu cere iertare, o să fii umilit, nu recunoaște, o să pierzi puterea. Dar adevărul este acesta. Ego-ul rănit confundă vulnerabilitatea cu umilire, confundă curajul cu slăbiciunea, confundă adevărul cu pericolul, confundă iubirea cu pierderea controlului. Și astfel, oamenii rămân plecați, nu pentru că nu mai simt, ci pentru că nu pot suporta imaginea de a se întoarce. Nu pot suporta să pară umani, simpli, supuși greșelii, vii. Ego-ul rănit îi ține prizonieri într-o identitate rigidă. Mai bine pierd omul decât să par mic. Și astfel se pierd pe ei înșiși. Cum ego-ul sabotează inima? Ego-ul spune, tu ai dreptate. Inima spune, tu ai iubit. Ego-ul spune, nu te întoarce. Inima spune, dar eu simt încă. Ego-ul spune, nu recunoaște nimic. Inima spune, adevărul mă eliberează. Ego-ul spune, ține masca. Inima spune, masca mă sufocă. Și astfel două forțe se luptă în același om. Orgoliul care se teme și inima care știe. Când ego-ul câștigă, inima pierde, dar pierde și omul. De ce unii rămân plecați? Nu pentru că nu mai iubesc, nu pentru că nu mai simt, nu pentru că ai făcut ceva greșit, ci pentru că a recunoaște adevărul ar însemna să dea jos zidul identității construite în ani. Și pentru unii asta este un risc pe care nu îl pot suporta. Mai bine singur decât vulnerabil, mai bine rigid decât adevărat, mai bine imaginea decât realitate. Cum începe vindecarea ego-ului? Prin adevăr, prin asumare, prin căldură, prin introspecție, prin renunțarea la rigiditate, prin a pune întrebarea ce parte din mine se teme să fie văzută. Pentru că vindecarea ego-ului nu înseamnă să-l distrugi, ci să-l transformi, să-l iei de pe tron și să-l pui la poartă acolo unde a aparținut mereu. Când inima preia conducere, ego-ul nu mai este soldat în război, ci paznic blând al integrității tale. Și abia atunci omul se întoarce în adevăr, în relații, în viață, în sine.